s-a întâmplat să fie tinere călugărițe și surori de la mănăstirea Govăra, ele însă fiind de obârșie din părțile locului, și cu ele s-a întemeiat această mănăstire. Vreau să vă spun fenomenul care este un de-a dreptul uluitor. În ziua de 14 mai 1994, eu am fost pentru prima dată acolo ca să văd locul și să dau binecuvântare pentru începerea mănăstirii. Aproape jumătate din sat era cu mine. Și după ce am măsurat locul și am stat de vorbă cu sătenii, am ales un loc în care să fie biserica de lemn, care să o preceadă pe cea de zid. Nu eram pregătit pentru un ritual. Am luat o cruce de lemn în mâna unui preot, de aceea simplă cu care se groapă morții, am înfit-o în iarbă, femeile au pus în preajmă câteva flori, făcând un fel de cununiță și am zis, binecuvântând, aici să fie locul viitorului altar. Vă rog să rețineți datele. Aceasta a fost pe ziua de 14 mai, iar în 24 iunie, peste numai 40 de zile, am fost ca să sfințez biserica. Și am sfințit-o. Ea a fost ridicată în numai 29 de zile lucrătoare, 40 au fost cele calendaristice, pentru că au fost multe sărbători. Ei bine, timp de 40 de zile sau 29 de zile lucrătoare, tot ce a fost mână de meșter în comuna Salva, care numără peste 1000 de familii, a lucrat numai pentru mănăstire. Zilnic pe șantier 100 de bărbați, conduși de preotul locului, și pentru care cele 7 tinere călugărițe făceau mâncare de dimineața până seara, că pentru ca să-i hrănească cu ceea ce puteau. Am sfințit biserica de lemn cu pridvor, cu naos, cu pronaos, cu altar, cu iconostas, cu 4 turle, cu pereții dublați cu șiță din aceea în solzi, cum se face, un clopot nou comandat și turnat la Baia Mare. În acest timp s-a lărgit drumul de acces, care înainte fusese aproape o potecă. Tot în acest timp a fost adusă lumina electrică de jos din vale, din sat, și a fost pus sub control unul din cele 3 izvoare din apropierea mănăstirii. Astăzi merge și vedeți ce casă cu chilii sănătoase, frumoase au călugărițele de acolo și ce temelie s-a turnat pentru biserica cea mare, care va fi în centrul viitoarei incinte. E de ajuns să vă spun că la prima slujbă de hram pe care a făcut-o la mănăstirea Salva au participat peste 6.000 de credincioși din împrejurimi. Și am spus aceste cuvinte, până de ună Zleida Barbara era singură aici sub pădure, în această singurătate. Și acum iată că nu mai este singură, ci înconjurată de evlavia oamenilor lui Dumnezeu. Vreau doar să subliniez faptul că aceste mănăstiri au fost cerute de popor, sunt întreținute și revigorate de popor. Și aceasta se vede din pelerinajele de care ați amintit, care sunt din ce mai numeroase, mai puternice și temeiate pe evlavie populară. Așa se face că dacă până mai de ună zi în eparhia Vadului, Fereacului și Clujului exista o singură mănăstire, celebra Nicula, astăzi ea numără numai puține 19 mănăstiri cu peste 200 de călugări și călugărițe. Este un fenomen colosal dacă ne gândim la dimensiunile economice precare ale vieții noastre de astăzi. Acesta este fenomenul care se petrece sub ochii noștri și care este departe de a se fi încheiat.
cea nevăzută a celor sărmani, bucură-te, apărătoarea ta, cea tare a celor ce sunt robiți și zgoniți, bucură-te, îngrijitoarea ce ne-a dormit a celor ce sunt în legături și în temnițe, bucură-te, bucuria noastră, acopere-ne pe noi de tot răul, cu cinstire. Prea cântată, stăpână prea curată, Fecioară născătoare de Dumnezeu, la tine ridicăm ochii sufletul și a trupului nostru, către tine întindem mâinile noastre cele slabe, și din adâncul inimii strigăm ție, caută la credința și la umilința sufletelor noastre. Acoperă-ne cu tot puternicul tău acoperământ și ne izbăvește de toate nevoile și să ne izbăvești de chinurile cele gătite pentru păcatele noastre. Aleluia, aleluia, aleluia. O preacurată Maica a Domnului, a puterilor celor de sus, Împărăteasa cerului și a pământului, atotputernică apărătoarea și tăria noastră, primește această cântare de laudă și de mulțumire de la noi nevrednici robii tăi. Înalță rugăciunile noastre la tronul lui Dumnezeu și Fiul tău, ca să fie milostit nedreptăților noastre, să adauge harul său tuturor celor ce cinstesc prea cinstit numele tău și cu credință și cu dragoste se închină păcătoarei de minuni icoanei tale. Că nu suntem vrednici să fim miluiți de dânsul dacă tu, stăpână, nu-l vei milostivi asupra noastră. Ție toate sunt cu putință de la dânsul și pentru aceasta năzduim la tine, că ești acoperitoarea noastră și gravnică ajutătoare. Auzi-ne pe noi cei ce ne rugăm ție, ocrotește-ne pe noi cu atot puternicul tău acoperământ și cere de la Dumnezeu Fiul tău să dea păstorilor noștri și sfințenie, ca să privegheze și să ocârmuiască sufletele noastre, ocârmuitorilor de orașe, înțelepciune și putere, judecătorilor dreptate și necăutare la față, învățătorilor minte și smerită înțelepciune, soților dragoste și înțelegere, fiilor ascultare, asupriților răbdare, asupritorilor frică de Dumnezeu, celor mâhniți răbdare și bucurie duhovnicească, neînfrânaților înfrânare și nouă tuturor Duhul înțelepciunii și al cucerniciei, Duhul milostivirii și al blândeții, Duhul curăției și al dreptății. Așa, Doamne preasfântă, milostivește-te asupra noastră și asupra neputinciosului tău popor, pe cei rătăciți povățuiește-i pe calea cea bună, pe cei bătrâni îi sprijinește, pe pruncii păzește și pe noi pe toți ne apără și ne ocrotește cu milostivirea ta. Pe toți scoate-ne din adâncul păcatului și ne luminează ochii inimii noastre spre căutarea mântuirii. Milostivă fi nouă aici în această viață, iar la înfricoșătoarea judecată să te rogi pentru noi către Fiul tău și Dumnezeu. Că tu, Doamne, ești mărirea celor cerești și nădejdea pământenilor, tu ești după Dumnezeu nădejdea și apărătoarea noastră a tuturor celor ce ne rugăm ție cu credință. Deci ne rugăm ție atotputernic ajutătoarea noastră și ție ne predăm pe noi înșine unul pe altul și toată viața noastră. Împărăteasa noastră cea prea bună și nădejdea noastră născătoare de Dumnezeu, primitoarea săracilor și ajutătoarea străinilor, bucuria celor mâhniți și acoperitoarea celor necăjiți, vezi nevoile noastre, vezi mâhnirea noastră, ajută-ne ca pe niște neputincioși, hrănește-ne ca pe niște străini. Necazurile noastre le știi, deci dezleagă-le precum voiești, că nu avem alt ajutor afară de tine, nici altă mângâiere bună, ci numai pe tine, Maica lui Dumnezeu, ca să ne păzești și să ne acoperi în vecii vecilor. Amin. Cea curată, Doamnă și stăpână, de Dumnezeu născătoare, Fecioară care poți face tot binele, primește aceste cinstite daruri, care se cuvin numai ție de la noi nevrednici robii tăi, ceea ce ești aleasă din toate neamurile și te-ai arătat mai înaltă decât toate făpturile cerești și pământești, căci pentru tine a fost cu noi Domnul puterilor și prin tine am cunoscut pe Fiul lui Dumnezeu și ne-am împrednicit de Sfântul Trup și de Preacuratul lui Sânge. Pentru aceasta, fericită ești în neamurile neamurilor, ceea ce ești de Dumnezeu fericită, mai luminată decât cherubimii și mai cinstită decât serafimii. Și acum, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu născătoare Fecioară, întru tot lăudată, nu înceta te ruga pentru nevrednicii tăi robi, ca să ne izbăvim de sfatul celui înșelător și de toată primejdia și să fim păziți nevătămați de toată lovirea cea înveninată a diavolului și până în sfârșit, cu rugăciunile tale, păzește-ne pe noi neosândiți, ca prin paza și cu ajutorul tău fiind mântuiți, slavă, laudă, mulțumită și închinăciune pentru toate, să înălțăm unuia în treime Dumnezeu, zidorul tuturor, acum și pururea și în vecii vecilor. Asemenea văduvei care a pus în cutia milei singurii ei bănuți, mai sunt oameni care dau tot ce au, care dăruiesc întreaga lor avuție.
Iar dacă azi nu se înalță aici un hotel, este fiindcă Lelea Varvara nu a vândut acest pământ, ci l-a dăruit ca loc de mănăstire. Familia a înțeles și a respectat gestul ei, care imediat a fost nu numai admirat de toată lumea, dar a și fost continuat, oamenii venind cu bucurie calea Domnului să o gătească. Și așa cum ei au pus umărul la ridicarea mănăstirii și mănăstirea pune sufletul la ridicarea oamenilor. Și iarăși oamenii vor ajuta la înălțarea bisericii mari și tot așa, din dar, se înaintează fără oprire pe calea nesfârșită a binelui. Dar ce semnificație mai are un gest ca Lelei Varvara într-o lume în care aproape nimeni nu mai dă nimănui ceva și aproape nimeni nu mai așteaptă ceva de la nimeni? Oare mai putem noi vorbi despre responsabilitate în fața lui Dumnezeu când s-a pierdut sensul distinției dintre bine și rău? Orbi și fără minte vom fi fost, închipuindu-ne că Hristos, Dumnezeul nostru, care a primit să se întrupeze și să moară pe crucea idoma celui mai nefericit și mai ticolos dintre muritori, ne cere acum să dăm din prisosul ori din puținul avutului nostru, ori chiar avutul nostru întreg. Căci limpede ne este, înțelegând viața monahală, că Hristos ne cere ceva ce pare a fi cu neputință, să dăm ce nu avem. Ca și în alte sfaturi ale sale, paradoxul este doar aparent. De vrei să cârmuiești, slujește, de vrei să fii înălțat, smerește-te, de vrei să-ți recâștigi nevinovăția, recunoaște-te vinovat, de vrei să-ți mântuiești sufletul, pierde-l pentru mine, de vrei să dobândești, dăruiește. Să ne imaginăm astfel că o tânără fată, din generația Pro, să zicem, nu și-ar mai urma instinctul, ci ar veni la mănăstirea Salva spre a se călugări, mărturisind însă că nu are nici credință, nici lumină, nici esență, nici curaj și nici încredere în ea însăși. Ei bine, nu ar trebui să fim prea mirați dacă Maica Emanuela și părintele Teofil nu ar respinge-o pe fată și ar învăța-o că, dăruind altora credința, lumina, încrederea și nădejdea pe care nu le are, le va dobândi și ea. Aceasta este minunata făgăduință. Darul suprafiresc se reflectă asupra-ți, ceea ce ai știut să dai din golul ființei tale se întoarce la tine împlinindu-te. Și chiar dacă îndrăzneața capacitate de a dărui ceea ce vremelnic se întâmplă să-ți lipsească, caracterizează deocamdată doar viața monahală, e neîndoielnic că uriașe schimbări ar avea loc în țărișoara noastră, dacă măcar generația Pro ar ajunge să înțeleagă că mai fericit este a da decât a lua. Dăruind vei dobândi. Iată o lecție despre care a scris atât de vibrant monahul de la Rohia și pe care am găsit-o înfăptuită în toată plinătatea, splendoarea și virtutea ei aici, la mănăstirea Salva. Sfânta Mănăstire Nicula, icoana făcătoare de minuni, a însemnat pentru noi un prilej deosebit de bucurie duhovnicească, mai mult și pentru faptul că chiar și hramul mănăstirii noastre, izvorul tămăduirei, poartă hramul Maicii Domnului. Bisericuța noastră actuală, devenind neîncăpătoare, noi ne-am gândit să ridicăm o altă mănăstire pentru a cuprinde atât obștea Sfintei Mănăstiri, cât și credincioșii care vin atât la Sfânta Liturghie, cât și la alte slujbe care se oficiază zilnic. Temelia noii biserici este deja așezată, dar din cauza că nevoile sunt multe și grele, mergem mai încet. De aceea rugăm pe cei care ne ascultă astăzi, poate chiar și cu o mică rugăciune, dacă pot să ne ajute în fața lui Dumnezeu și chiar și printr-o vizită sau un pelerinaj făcut la mănăstirea noastră. Având în vedere că noi la început am fost doar 7, iar acum suntem în jur de 20, consider că este așa o binecuvântare
de la Dumnezeu și nădăjduim ca în viitor să fie cât mai mult personal care să se dedice atât Evangheliei cât și lui Dumnezeu. Dorința cea mai mare ar fi ca să ne ajute Bunul Dumnezeu să vedem Biserica Mare terminată și sfințită și să slujim în ea și să fim de ajutor atât credincioșilor cât și poporului nostru român creștin. Prea milostivă Maică, al milei scump izvor, nădejdea mântuirii, scăparea tuturor. La tine vine cu lacrimi, când sunt în durerea, la mila ta, Măicuță, cu grea durere că cine-și plânge oare în jale și nevoi și suferă durerea alăturea de noi. Doar inima de mamă cu cugetul curat pentru copil îndură durerea neîncetă. Fecioara cea mai sfântă și mama lui Iisus și Maica tuturora a noastră în ceruri sus. Tu suferi pentru lume, cu noi ești în nevoi, tu ești în suferință, alăturea de noi. Copilul la durere, sărman și necăjit, de inimă de mamă, se simte ocrotit. În mamă îi nădejde, izvor de mângâie, când îi spui durerea, recapeți noi puteri. Cu lacrimi de durere te chem neîncetat
să nu mă lași la diavol, să nu mă lași în ea. O inimă de mamă, auzi durerea mea, căci sunt țărman și singur, te rog nu mă lăsa. Îndură-te de mine, te rog, stăpâna mea, căci numai rugăciune aduc în fața ta. Nu credem să fie o experiență mai pură și mai hotărâtoare decât aceasta. Copil fiind, să vii în aerul senin și curat al unei mănăstiri pentru a primi trupul lui Hristos și a gusta din izvorul cel fără de moarte. Am filmat această secvență pentru a vă reaminti că doar cine-i slab și fraged exprimă viața, iar cine-i aspru și puternic merge către moarte. Ajutor pentru poporul nostru creștin. Iată canonul pe care pare a-l fi luat Maica Emanuela, stareța necruțătoare cu ea însăși și atât de înțelegătoare cu ceilalți. Să nu vă mire, deci, dacă veți întâlni măicuțele de la Mănăstirea Salva slujind la patul bolnavilor, ajutându-i pe bătrânii fără sprijin sau ocrotindu-i pe orfani. Dogoarea rugăciunilor lor neîntrerupte topește gerul. Lumina rugăciunilor lor neîntrerupte biruie întunericul. Darul de preț cu care noi înșine am plecat de la Salva a fost gândul că măicuțele de acolo vor continua să se roage și pentru noi, păcătoșii. Deși încă tinere, ele au ajuns prin curăție, ascultare, prin smerenie și credință adâncă, la o intensă trăire duhovnicească. Priviți-le și gândiți-vă că și în timpul somnului buzele lor murmură rugăciunea lui Hristos. Dumnezeu a pus în inima acestor copilași dorul după El, deci toate aceste suflete necunoscătoare de rău sunt predestinate cunoașterii lui Dumnezeu. Și nu e alt mijloc de a-L cunoaște pe Dumnezeu decât de a trăi în El. Pentru a se salva, omul are nevoie de această aspirație spirituală majoră. Este nevoie de o nouă prelucrare a conștiinței, fără de care rămânem infirmi ai păcatului, în loc să devenim purtători ai rânduielilor lui Dumnezeu și să dobândim chipul Său. De aceea culegem darurile durabile ale Sfințeniei, ca să ne dăruim pe noi înșine împărăției Spiritului prin practicarea marilor virtuți creștine, cunoașterea adevărului, dragostea, puritatea, asceza și rugăciunea. Le Varvara, oameni ca dumneata noi n-am prea întâlnit până acum. Am aflat următorul lucru și vreau să vă întrebăm.
de ce ați donat tot acest teren pe care s-a construit mănăstirea Salva? Sunteți practic titora acestei mănăstiri. Ce v-a îndemnat să faceți treaba asta? Dragoste față de Dumnezeu cel viu, de Domnul Iisus Hristos, de Duhul Sfânt și de Maica Domnului și de țara românească.